cu probleme, cu necazuri și care erau dintre cele mai grele și mai grave, chemam smurdul spiritual. Și Eric era parte din acel smurd spiritual. Vreau să vă spun că de multe ori am luptat împreună pentru oameni, pentru cauze. Dumnezeu i-a descoperit nu de puține ori realități pe care poate noi n-am vrut să le acceptăm sau întotdeauna Dumnezeu a vorbit prin gura lui Enică. Și întotdeauna am văzut-o pe Enică ca o soră foarte asemănătoare cu Domnul Iisus. Nu știu cum ați perceput-o dumneavoastră, nu știu cum o cunoașteți. Dar vreau să vă spun că femeia seamănă cu Dumnezeu, seamănă cu Domnul așa de bine. Și dacă suntem astăzi aici, este că o iubim pe ea, așa cum și pe soțul ei, că așa, pe el îl cunoaște mai puțin, însă știm că e un om deosebit. Că numai unui om deosebit putea să dea Dumnezeu o așa soție deosebită. De aceea, fiți binecuvântați amândoi și acum mă uit aici, zice, hai, cânt odată, zi ceva. Așa e cu minte, să se întoarce, să se strâmbă, dacă l-ați vedea, ar merita mai mult să țineți cadrul pe el decât pe noi, că pe noi ăștia mari le mai vedeți. Atunci când noi am ajuns încoace, când am stat la o intersecție, i-am spus soțul meu, zic, ai grijă că vine un motociclist. Și motociclistul a virat în dreapta. Dar după aia zice Vio, dar motociclistul vine după mine. Și dar zice, nu e numai un motociclist, sunt mai mulți motocicliști. Și până la urmă am văzut că au venit la biserică. Pe acolo pe undeva sunteți, Dumnezeu să vă binecuvânte și pe voi. Ăștia sunt motocicliști pocăiți. S-a văzut și din felul în care mergeau. Nu turau așa la maximum. Știți, erau liniștiți. Chiar m-am mirat așa motocicliști. Domnul se binecuvânte pe ei și pe dumneavoastră, pe fiecare din cei care ați venit în locul acesta. Am vrea așa de mult să câștigați în suflet, să câștigați darul cel mai de preț, mântuirea prin Iisus Hristos. Atunci când ne-am gândit ce o să cântăm, am zis, dacă e soția fratelui Calman aici, nu se poate să nu-i cântăm Lasă-ți povara. Că dacă eu nu cânt Lasă-ți povara și ea e aici, să vedeți numai ce se întâmplă când ies afară. Așa că pentru Bebe, pentru Enică și familia ei, pentru sora Calman, pentru dumneavoastră, pentru toți, este o cântare care spune Lasă-ți povara. Toți avem poveri. Financiare, spirituale, sentimentale, de multe feluri. Dar haideți să ducem poverile alea la cruce. Acolo, în mâna aceea străpunsă de cuie, Dumnezeu a purtat și povara ta. Lasă-ți povara în mâna celui ce se poate purta. Lasă-ți povara și pace în suflet. Doar El. Numai El îți va da. Și Dumnezeu să vă dea mântuire, să vă dea mângâiere, să vă dea acea bucurie pe care chiar numai Domnul poate să o dea. Începe și Samuel să cânte deja. Robi, o să mă filmez tot timpul. Lasă-ți povara în mâna celui ce se poate purta. Acoperit e numai
Părtășește-ți necazul cu el și nu dispera. Lasă-ți povara în mâna celui ce ți-o poate purta. Lasă-ți povara și pace în suflet, doar el îți va da. Lasă-ți povara, ridică-ți fruntea și șterge-ți lacrima. Lasă-ți povara și merge spre cer, te așteaptă cununa. Lasă-ți povara în mâna celui ce ți-o poate purta. Lasă-ți povara și pace în suflet, doar el îți va da. Lasă-ți povara, ridică-ți fruntea și șterge-ți lacrima. Lasă-ți povara și merge spre cer, te așteaptă cununa. Ce mare binecuvântare! Să știm că avem în mână cui să ne lăsăm povere. Să știm că nu suntem singuri în necazurile noastre. Pentru cei care stați afară, n-ați mai avut loc înăuntru. Mă rog ca Dumnezeu să vă umple sufletul de pace, de liniște. Și dacă o lacrimă a izvorât în colțul ochiului, lăsați-o să-și ardă Domnul. Pentru că mâna Lui binecuvântată, care a stat între cer și pământ, poate șterge lacrima, poate duce mângâiere și alinare. Și asta vă dorim fiecăruia dintre dumneavoastră. Și pentru cele două surori care au venit pentru prima dată, să rugăm Dumnezeu să vă mângâie, să vă întărească. Să știți că lângă Dumnezeu e cel mai sigur loc din universul acesta. Nu înseamnă că nu vor mai fi necazuri și încercări. Ele vin, dar nu suntem singuri în necazurile acestea. Dumnezeu este alături de noi. Fiți binecuvântate. Și mai ales, Enică, te rog să-i spui că la binecuvântarea lui i-am urat să, chiar dacă va avea și el parte, de, așa e viață, de încercări și de probleme, Dumnezeu să-l țină în brațul lui. Noi să spui lucrul ăsta, bine? Dumnezeu să vă mângâie, să vă încurajeze și să vă învioreze pe fiecare din dumneavoastră. Amin. Amin.